Un alt caz șocant din anul acesta în care o femeie a fost lăsată desfigurată pe viață și în iulie 2025 face pentru prima dată declarații publice. Și înainte să începem, voi ați auzit vreodată de petrecerile porta-potty? Salutare, fan true crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Incredibil cât de cerut a fost acest caz. O să vorbim despre Maria Kovalciuc, această femeie superbă, model de pe OnlyFans, care a dispărut la o petrecere din Dubai și 10 zile mai târziu a fost găsită la marginea străzii într-o condiție deplorabilă. A intrat în comă femeia mea. Și faptul că asta se întâmplă as we speak în ziua de astăzi mă neliniștește teribil. Așa că, spunând toate lucrurile astea, puteți pune mâncarea deoparte. Pe lângă faptul că acest caz este destul de grafic, o să vorbim despre niște petreceri extrem de disturbing, extrem de scârboase pentru mine, ok? Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Maria are 20 de ani și s-a născut în Lviv. Maria are 20 de ani și s-a născut în Lviv, Ucraina, dar locuia cu mama ei în Norvegia. Nu știm nimic despre copilăria ei, dar știm că voia să devină un model, voia să-și creeze o carieră în această industrie și așa a ajuns să fie activă pe OnlyFans și să își adune un număr destul de mare de fani. E o fată superbă și la un moment dat a fost contactată pentru un proiect de modeling și conținut online și este o oportunitate pe care n-avea cum să o rateze. 15 februarie, Maria ajunge în Dubai cu o prietenă de 31 de ani pe nume Angelina. Bineînțeles că erau acolo ca să filmeze conținut și erau la acest proiect. Ea ține legătura cu prietenii și cu mama ei care se afla în Norvegia. În fiecare zi nu treceau 24 de ore fără ca prietenii și mama ei să audă de Maria. 9 martie le spune prietenilor că se duce la o petrecere organizată de 2 agenți de modeling. Petrecerea avea să fie ținută într-un hotel de 5 stele din Dubai și era foarte entuziasmată de invitație. Angelina, în schimb, prietena ei, nu a vrut să meargă la această petrecere și a lăsat-o pe Maria să se ducă singură. Ideea este că 2 zile după petrecere, pe 11 martie, Angelina și Maria aveau să plece împreună în Thailanda la niște prieteni. Mariei îi plăcea să călătorească foarte mult și chestia asta nu era o chestie neobișnuită, efectiv se ducea din țară în țară. Maria a plecat la petrecere pe 10 martie, a doua zi după petrecere, nimeni nu dă de Maria, nici prietenii ei, nici mama ei, dar e ok. Că a zis că se duce la o petrecere, poate este obosită, poate a dormit o leacă mai mult. 11 martie, Angelina ajunge la aeroport, trebuie să plece către Thailanda. Maria este de negăsit. Își pierde zborul către Thailanda. Ok, au trecut 2 zile. Unde este Maria? Poate a rămas fără baterie la telefon. Poate s-a pierdut pe undeva, dar este în siguranță. 3 zile mai târziu, pe 12 martie, mama ei este deja panicată. Ia primul zbor către Dubai și anunță autoritățile că fiica ei de 20 de ani a dispărut. Mama ei era îngrijorată încă dinainte să plece fiica ei în Dubai, pentru că da, își face bani singură și da, este o femeie matură de 20 de ani, dar este o femeie plecată singură într-un stat arab. Bine, practic nu era singură, era cu această prietenă de 31 de ani, dar această prietenă nu avea nicio responsabilitate față de Maria, deci Maria era o femeie singură în Dubai. Un lucru pe care îl știe toată lumea despre Dubai este că acesta este un loc foarte, foarte safe, te simți în siguranță absolut peste tot, pentru că, unul la mână, sunt camere peste tot, legile sunt destul de stricte. Nu ai voie să faci mizerie, nu găsești prostituate, teoretic nu găsești prostituate pentru că prostituția se pedepsește cu până la 5 ani de închisoare și autoritățile își iau treaba în serios. Și acest lucru despre Dubai îl vezi absolut peste tot, dar un lucru pe care l-am observat de când am început să fac acest research este că oamenii din Dubai spun că de fapt există foarte multe infracțiuni acolo, foarte multă crimă, doar că oamenii mei nu vor să recunoască, statul nu vrea să recunoască și autoritățile încearcă să acopere absolut tot, încearcă să ascundă tot ceea ce se întâmplă de fapt acolo. 10 zile mai târziu de la dispariție, 19 martie, o femeie sună la autorități panicată. A găsit o altă femeie la marginea străzii în Dubai care pare desfigurată, nu se poate ridica, nu poate vorbi, este complet inconștientă. Autoritățile ajung la fața locului, această femeie nu are pașaport, nu are un telefon, nu are niciun document la ea. Este bineînțeles dusă la spital și se declară că această femeie se află într-o comă. Pe lângă faptul că are oase rupte la mâini, la picioare, are oase zdrobite în mâini, are și spinarea fracturată. Noi bineînțeles știm că este vorba despre Maria, dar ei habar nu aveau la momentul acela și toată lumea
era surprinsă să o găsească pe Maria la marginea străzii, pentru că de obicei bărbații care iau femei să profite de ele, să le lase fără suflare, nu le lasă așa random la marginea străzii. Maria se lupta pentru viața ei, doctorii nu i-au dat prea multe șanse, avea să treacă prin 4 operații majore în doar o lună și abia după câteva zile după ce a fost internată, femeia asta a fost identificată. Și așa știrile au rupt internetul în două. Maria Kovalciuc, model OnlyFans de 20 de ani, găsită la marginea străzii din Dubai într-o stare deplorabilă. E vorba de trafic de carne vie, un posibil caz de femicid eșuat sau avea ea niște dușmani pe acolo? Pentru următoarele luni de zile, Maria a avut nevoie de cel puțin 4 operații care au fost majore și alte câteva mai mititele și deși a trecut prin atâtea operații, încă se afla în această comă. Acum, investigația, ok? Inițial, autoritățile din Dubai au declarat că cel mai probabil Maria a ajuns pe un șantier unde a căzut de la o înălțime considerabilă și așa a ajuns în halul ăsta. Însă chestia asta pentru mine sună așa, să acopere ceva mult mai teribil care s-a întâmplat. Loviturile pe care le avea pe corp, vânătăile, nu prea se pupau cu o căzătură de la o înălțime considerabilă. Nu mai zicem de faptul că nu putea vorbi, femeia asta a intrat într-o comă, ceva nu mirosea bine. Și un lucru pe care autoritățile din Dubai l-au ascuns de presă era că Maria avea urme de agresiune intimă și avea și dinții scoși din gură. Săraca fată, pe lângă faptul că a fost bătută în acest hal, a și fost agresată intim. Acum, investigația ca investigația, dar noi avem internet și common sense și bineînțeles că toată lumea a venit cu toate teoriile din lume. Adică avem un model OnlyFans de 20 de ani, singură la o petrecere din Dubai, după găsită 10 zile după, vai de steaua ei, e clar că a fost ademenită, e clar că a fost atacată, dar nu. Dubai este un loc foarte safe, da. Primele speculații au fost că această fată a fost ademenită de șeicii bogați pentru renumitele petreceri porta-poti. Porta-poti s-ar traduce mot-a-mo ca toaletă portabilă, toaletă publică, acele olițe din spitale sau cele pe care le iei cu tine la camping. Și acum, ce sunt aceste petreceri și de ce au această denumire? Practic, șeicii sau oamenii cu un statut social înalt cu bani plătesc femei ca să le denigreze și să le umilească. Și nu vă gândiți la genul ăla de comportament, hai să le legăm și să ne batem joc de ele, nu. Efectiv, femei care au trecut prin aceste petreceri au spus că au trecut prin scene ca din filmul The Human Centipede. Chinuite până când vomită și după forțate să își mănânce propria vomă. Le scot dinții din gură, efectiv. Unele din ele veneau agățate pe cărlige, pe viu, efectiv acele cărlige pe care agăți carnea. Și termenul de porta-poti, adică toaleta portabilă, vine de la faptul că de multe ori acești bărbați își fac nevoile pe ele și în ele, efectiv, le folosesc ca pe niște toalete portabile. Problema este că la aceste petreceri, foarte multe dintre femeile care ajung acolo crezând că vin să danseze pentru niște libidinoși cu bani sau eventual să întrețină relații intime cu ei. Sunt ademenite acolo și sunt plătite o sumă destul de mare de bani sau de foarte multe ori primesc foarte multe cadouri luxoase. Aceste femei vin denigrate, vin umilite, vin torturate și după ce pleacă de acolo vor să se ducă la poliție, însă avem două mari probleme. Unul la mână este vorba de bărbați cu bani. Nu le face nimeni nimic. Și doi la mână, ce căutai acolo? Ți-ai căutat-o. Cum adică te-ai dus acolo ca să primești bani în schimbul relațiilor intime? Asta se numește prostituție. Știi că prostituția este ilegală aici? Un alt lucru prin care acești bărbați aduceau aceste femei la petreceri, oamenii mei au efectiv agenți de modeling care recrutează aceste femei. Libidinoșii ăștia dau instrucțiuni. Vreau o fată brunetă cu ochi albaștri de înălțimea asta, iar agenții găseau victimele perfecte de foarte multe ori online. Pentru că, 2025, toată lumea este online, toată lumea are un cont de social media și avem foarte multe femei care se postează indecent, care nu ar fi cea mai mare problemă. Asta dacă nu am avea efectiv vânători de femei să le ducă la petreceri să fie folosite ca toalete publice. Unele din aceste femei au spus că au ajuns la aceste petreceri și au fost forțate să semneze niște contracte de confidențialitate. Acum, înapoi la Maria. Investigația continuă și autoritățile ajung la cei doi agenți care ar fi chemat-o la această petrecere și oamenii mei au spus că Maria nu a ajuns niciodată acolo. Ceea ce înseamnă că această femeie ar fi dispărut înainte să ajungă la această petrecere.
10 aprilie, la aproape o lună după ce a fost găsită la marginea străzii, Maria se trezește din comă. Încă nu poate comunica și doctorii au declarat că va rămâne cu dizabilități pentru tot restul vieții. Iulie 2025, luna aceasta de când filmez eu acest clip, Maria face primele declarații publice și spune adevărul despre ce s-a întâmplat și zic asta în ghilimele pentru că ceva nu miroase bine în această poveste. Ea se află în scaunul cu rotile și declară cum cei care au atacat-o nu sunt de fapt arabi. Ea și-a pierdut zborul către Thailanda pentru că a dormit prea mult și că s-a dus la un bar, s-a întâlnit cu un băiat rus de 19 ani pe care îl cunoștea. Acest băiat era putred de bogat și a oferit Mariei să meargă cu el în Thailanda cu avionul privat al tatălui său. Până să plece la Dubai, avea să-și petreacă ziua cu el și încă 3 prieteni, alți 2 băieți ucrainieni și încă o fată. Pe parcursul zilei, cei 4 au ajuns la un hotel de 5 stele și acești 3 băieți au început să facă glume cu tentă sexuală. Maria se simțea extrem de inconfortabilă. Citez din ce a declarat ea. Au început să glumească. De acum ne aparții. Vom face ce vrem noi cu tine. Am încercat să iau totul ca pe o glumă, pentru că era foarte ciudat. Au început să se comporte inadecvat. Spărgeau sticle pe jos, iar podeaua era plină de cioburi. După aceea mi-au luat lucrurile personale, inclusiv pașaportul. A zis că cealaltă fată a reușit să plece la timp, dar ea a rămas în acea cameră de hotel. A reușit să scape în momentul în care cei 3 băieți s-au dus pe balcon și a ajuns într-un șantier. Efectiv, fata asta se ascundea în acest șantier și băieții au venit să o vâneze, să o caute și să o ducă înapoi în acea cameră. Au reușit să o găsească și au lovit-o în cap. Și de acolo Maria nu își aduce aminte absolut nimic. Cel mai probabil a fost o lovitură la cap, așa presupun. Următoarea scenă pe care mi-amintesc este că ceream ajutor unei mașini care trecea, care deja oprise și chemase ambulanța și poliția. Cred că poate am fost aruncată sau a fost o bătaie. Una din două variante. Rănile erau acolo fie din urma unei bătăi, fie din urma unei căzături. Acum, cum am mai spus, Dubai, cel mai safe loc de pe planeta asta, avem camere peste tot, camere CCTV care ar fi prins măcar o secundă din această vânătoare, din oamenii ăștia care au dus-o în camera de hotel, dar ce să vedeți, toate înregistrările au fost șterse, pentru că autoritățile au așteptat 3 luni de zile să se ducă să recupereze aceste înregistrări și după 3 luni de zile aceste înregistrări se șterg automat. Maria neagă că era vorba de un porta-potty party și a spus că era vorba doar de niște ruși și ucrainieni bogați care se plictiseau cu viața lor. Ideea e în felul următor, nimeni nu crede această poveste. Am văzut comentarii de la oameni care locuiesc în Dubai. Să spargi sticle pe jos este ilegal. Nu poți să te miști 1 centimetru acolo fără să fii filmat. Povestea este absolut ridicolă. Alte persoane au declarat că îngrijirile medicale și toate operațiile ar fi costat milioane de euro. Cine le-a plătit? Efectiv, cine le-a plătit? Poate niște bărbați vinovați care vor să o facă să tacă din gură? Maria ori minte pentru că a fost plătită să tacă din gură, ori minte pentru că e frică de ce are să pățească dacă spune adevărul. Sau poate că încearcă internetul să găsească o explicație mai interesantă decât că am fost adusă de 3 băieți într-o cameră și lăsată la marginea străzii să mor. Sunt curioasă dacă ați auzit de acest caz și ce părere aveți la adresa lui și poate că am omis câteva informații. Mi-a fost destul de greu să fac acest research pentru că nu avem atât de multe informații scoase la suprafață de acest caz. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul Mariei și am uitat numele de familie, bine eu înțeles, Mariei Covalciuc, iar până trauma viitoare, stay safe! Mi-am rupt o unghie, băga mea-și. Am început bine. Și normal că sângerează. Nu te cred că mi-am rupt o unghie în halul ăsta. Grape. Anyhow, trecem peste, avem lucruri mai importante de făcut. Porta-potty. Acum mama ei în Germania, în calul lui cu ea.